și bine ați venit din nou pe canalul meu. Astăzi, nu știu, mă tot gândesc ce să fac când să fac opening-ul și eu doresc să vă spun când o să fac opening-ul nostru. O să fac până când o să ajung la gemuri. Atunci o să fac un opening, știu că nu e lung, dar eu o să fac opening-ul acela pentru voi. Știți, mă bucur pentru voi să fac și uita și de la tropilor. Am și Brawlbox și să deblocăm pe geste și 25 de puncte. Stai să luăm prima dată neveveni. Așa și să intrăm la QS. Da, o să intrăm la QS ca să vedem ce putem să facem. Aici cu Shelly. Unde să ne ducem la gemuri. Da, pentru că la 2 sau la solo nu pot. Așa. Să vedem ce putem face pentru a putea lua locul 1. Mi-am dat și eu superul pe degeaba. Cum ne-au omorât pe toți. Nu mi se crede. Unde murim noi așa repede? Oh, nu știu ce cu mine. Nu știu. Wow, ce bun îs ăștia, nu că vorbesc acum, că o să spun adevăr, da. O și zic că nu sunt bun, totuși. Nu-s bun. Hei, am pierdut gemurile. Nu vine să cred. Deci absolut nu vine să cred că pierdem meciul. Cauza ăstora. Luați gemurile, bă, plecați. Nu zic cum muriți. L-aveți primul. Oricum, primul contează să nu moare. Încă oricum am bătut, bravo. Cum le-am luat noi jos de acolo? Foarte bine le-am luat de acolo jos. Și foarte de bine le-am luat. Da. Facem tot cu Shelly. Pentru că mă chinui să iau QS-ul foarte mult. Pentru a strânge cuticuțe pentru opening-ul nostru. Nu cred. Oh. Ce am făcut eu acolo? Omoară demonul. Of. Oh. Wow. Cum ne-a luat. Să nu moară ăștia aici.
ce n-au fugit cu gemurile? Nu mai e bine rost. Gata. Îmi vine să cred doar cu din astea. Îmi bagă supercelul ăsta care nu știu să joace. El primul serios. Ce-a făcut acolo? Nu știu. Trebuia să fugă. Da, bravo nouă, dragii mei, uitați, am câștigat meciul. Mă bucur. Mă bucur mult, mult, mult de tot că am câștigat. Așa. Wow. A fost mega de bine. Deci tot cu Shelly să ne ducem și să vedem ce poate să facă și iarăși coltul ăsta, bă, ce mă enervează. Ce mine de mă enervează brawlerii ăștia. Nu vine să cred rost. Nu vine să cred, deci exclusiv. Nu vine să cred. Așa nu o să fie. Nu, așa. Ai încă două gemuri și așa. Da. Și cu aia cum dau acum? Nu, duceți-vă, fac. Wow, deci n-am minus toate gemurile. Am ducerile. Că dacă nu e acolo ei. Da. A fost bine. Da. Nu știu ce fac. Nu prea. Acum nu prea mai îmi place la gemuri, îmi place la un solo. Știți? Mie așa îmi place la solo. Să mă duc vreo esturi. Și așa mai departe. Da. Aș vrea să vă rog acum să-mi scrieți în comentarii succes, dar vă rog frumos, da, și să dați un mare like, să vă abonați și de fiecare dată să vă abonați când vedeți la mine în videoclip și să apăsați de clopoțel ca să vă fie o notificare de fiecare dată când postez un videoclip. Vreau să mor. Ce aici? Eu sunt cea mai importantă de aici. Nu mor. Am câștigat, nu mi-am dat seama, dragii mei. Iarăși v-am bătut, bă. Ce bine că iarăși le-am
bătut. Uitați-vă, am făcut amul. Dar haideți să ne mai culege până la un megabox, dacă doriți, sau o să vedem până când putem. Uitați câte avem. Avem un big box, 50 bănișori, încă un big box, un brawl box, mega box, 50 de puncte, big box, brawl box și big box și 20 de gemuri. Deci avem un big box, 2 big boxuri, 3 big boxuri, 4 big boxuri și un brawl box, încă un brawl box, 2 brawl boxuri și un mega box și aceste puncte și bănișori și niște gemuri. Foarte, foarte bine, dragii noștri. Da. Foarte bine. Da, o să facem noi, să vedeți că o să putem. Da. Hai să vedem aici la quest-uri. 150. Brawl Ball. Așa. Brawl Ball. Nu știu de ce mi arată că nu mere netul și eu mere netul bine la mine. Of, iarăși colt. Iarăși colt. Din prima ne-a dat gol. Nu. Nu pot. Rosa, ce faci? Nu înțeleg. Doar eu lucrez aici. Nu. Nu se poate. Aș vrea să mă duc la solo, doar că nu pot. Sau, hai să ne ducem la solo, nu? Încă un big box am făcut. Hai să ne mai ducem la solo. Și să facem pentru opening-ul nostru să ne culegem. Da? Scuzați-mă, da? Așa. Cred, da, s-a schimbat terenul. Aici la solo și la asta. Vedeți? Am găsesc cutii, eu zic. Îmi place să răcușele aici, nu știu de ce. Și la gemuri îmi place să răcușele. Haideți să ne ducem încă unde am văzut-o pe asta și pe... Ce... Wow, ce repede au murit toată lumea, mai sunt 3. Sunt șocată. Nu pot să-l prind pe primul, nu mai pot să prind. Putem să-l luăm de acolo jos. Stați. Pe ăsta îl omorâm noi, pe Barley. Vedeți? Am încarc viața. Așa. Eram sigură că câștigăm acest match pentru că cu atâtea power și el nu ați văzut. Da. Păi bine. Foarte bine aici. Hai să mă mai duc la solo, că îmi place. Îmi place solo. Foarte mult. Nu, asta mă moară.
Colt mai după mine și celălalt. Toată lumea vine după mine. Hai că mă duc și eu. O fi mi doar nu se termină scucule. Și bine ne-am descurcat, dragii mei. Foarte bine, stați să așteptăm sculețul. Și să ne ducem pe Etia. Wow, cum am bătut-o. Foarte bine. Da? Plus 10 trofee vreau să fac aici. Sau 500 tokenuri. Foarte bine ar fi. Ar fi extrem de bine. Sau să ne ducem pentru afacere pe o dată. Acel chiule. Nu vine să cred, trebuia să-i dau super, doar am fost proastă. Nu pot să cred. Da, nu-i nimic, hai să continuăm până la sfârșit. Acolo să facem noi. Nu, vedeți? Asta nu e șurătie. Ambele trebuie să fie pe mine. A scăpat ultimul, bă. Au noroc în ăsta. Nu pot să cred. Nu pot să cred. Iarăși am pierdut. Ce-i cu mine? Ce-i cu mine? Nu înțeleg, dragii mei. Da. Poate, nu zic, nu vă promit nimic. Poate că mâine o să facem opening. Poate, știu. Știu că pe Barley pot omorâ din aproape de 100, da. Din 200 de la Ușel, bă, îl omor. Dați secul. Până luăm, așteptați-mă așa. Wow, cât de supulețe. Nu. Vine să cred. Măcar am făcut. Mai trebuie să mă duc o tură și să câștig sau să iau locul 2 să vedem noi. Și am făcut 500 tokenuri. Ne dă. Foarte bine, foarte bine. Asta depinde doar după noi acum. Facem aici. Ce mă chinui eu la QS-uri. Nu mă omor, bă, nu vine să cred. Primul ăsta nu vine să cred. Nu-i nimic, ce vrei. Acum o să vă abonați, să dați un like și dacă doriți și un subscribe ca să vadă și prietenii voștri mai departe. Și să apăsați pe clopoțeta de fiecare dată când postez un videoclip să vă apare câte o notificare.
Bine că m-am omorât ăla. Bine, clar o să... Cum a văzut, ai mai multă viață, nu? Raia tam și mult deja. Dacă vă place ce postez și ce fac, vreau frumos să dați acolo un like, să vă abonați și să apăsați pe clopoțel de fiecare dată când postez un videoclip să vă apare câte o notificare. Știți? Da? Pot zice, în sfârșit am luat 500 tokenuri. Foarte bine. Mă bucur că am putut să fac și aici. Am mai primit un Brawl Box. Acum avem un Big Box, încă un Big Box, încă un Big Box, încă un Big Box. 5 Big Box. Mai vreau să mai fac încă un Big Box. Da, să dăm la ăsta aici. Colt. Da. Solo. Da. Să vedem. Vreau să mai iau încă un Big Box sau Brawl Box ce a fost la Big Box, dar vreau să-l mai iau, îl iau și pe el acum. Da. Nu pot să cred. Nu vine să cred. Play game. Clăchiu. Aici. Așa. Așa am omorât-o pe Jessie. Trebuie să mai găsim cutăuțe pentru a le putea deschide. Nu mai duc acum după ea. Lăsăm noi. Acolo sus am văzut un uitați power-ul. Cutie care este aici, să luăm și pe ea. Nu îmi vine să cred că am dat superul prost. Aiurea foarte prost. Dați-mi superul acum. Unde e? Bravo, am câștigat și acest meci. Mă bucur mult că l-am câștigat. Da? Dați-mă. Așa. Ne ducem aici. Abia știu să fac opening-ul nostru pentru că atunci fratele meu m-a păcălit. Foarte rău. Mi-a deschis toate cutiuțele
Pentru opening care urma să le fac. Știți, doar v-am povestit de ce nu pot să fac opening. Într-un episod când l-am pus, v-am spus că de ce nu pot să fac opening-ul nostru, care tot am așteptat să-l facem. Și ați așteptat foarte mult să-l fac, dar că fratele meu, după cum v-am spus, ce prost am dat superul, bă, nu vine să cred că am murit. Cum am dat superul? Aiurea de prost, foarte prost. Nu vine să cred, eu tot așa pățesc cu superul. Foarte prost îl dau. După Derry, Barley, tot Derry îmi vine să zic. Piu, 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 știți că așa zice Colt. Așa zice Colt, piu, piu, piu. Scuzați. Așa. Am văzut pe Mita. Câte suculețe, nu vine să cred. Câte am găsit. Unde e ele? Vreau să-l găsesc. Uite. Ce șmecher a fost, bă, nu. Am câștigat iară, ce bine. Da, haideți să mai facem până când luăm big box-ul și atâta bine, pentru că e cam destul, 27 de minute, nu cred eu. Am făcut foarte mult. Mai mult ca niciodată. Asta cred că, da, al 5-lea al meu episod de Brawl Stars. Ce faci, Shelly? Am putut să continui din mic să mă duc pe ea. Of, nu vine să cred. Ce-am făcut acolo? Foarte greu. Da. Hai că facem noi repede. Nu mă mor, bă. Nu vreau să mor. Vreau să te omor de tine. Nu am omorât. Ne strângem din drum. Ne strângem mulți power-uri. Maculascu. Oricum. Vreau să-l luat. Dați pe ce unde? Nu, am dat pe degeaba. Aici, cum să... Și acum și... Trebuie să fie ascuns. Oricum am câștigat. Yes, ce bine.
Am câștigat. E foarte bine. Mai avem puțin, chiar așa mult și facem și luăm și acel big box. Și poate că mâine, poate nu mă refer, sau poate că nu, o să vedem. Noi o să fac opening. Poate că mâine. Am deschis cutia aia, adică am muzienat zona, ce vrei nu. Yay! Of, mă enervează internetul ăsta. Bolamul nu mai vine pe mine, vedeți? Că nu mai are sucul, că deja... Uitați unde-i sucul ăsta. Nu vine să cred. Bravo, bă! Ce bine l-am luat de acolo cu sperul meu. Am luat foarte bine de acolo. Extrem de bine. Încă 50 tokenuri și luăm și big box-ul nostru. Mi-a fost frică, de aia mi-am dat sperul și că nu dădeam eu, dar de frică așa, că nu mă omoară. Să nu vă gândiți că las eu asta aici. Bine că nu l-a plăcut să ies acolo. Nu vine cineva pe aici. Uitați de foco. Am dat sperul de tensiune și de suspans. Of. Nu vine să cred. Hai că nu-i nimic, uitați mai ce mai trebuie așa. Și luăm. Ce facem? Da. Wow, uitați-vă, am primit 1260 de tokenuri și am luat și un big box și 50 de bani și un mega box, să avem 2 mega boxuri de deschis. Da, o să mai facem până la gemuri mâine, până aici la 10 gemuri. Și poate mai departe și atunci o să facem opening-ul nostru, ne culegem cât mai multe. Dar și cred că am făcut deja cu estul pe colt. Nu.
Hai să mai ducem până când facem și sau bine. Dați-vă, am mai făcut și un Brawl Box, dar că o să vă arăt eu cu acel Mega Box. Am făcut și un Brawl Box. Trebuie să mă mai duc încă 2 meciuri câștigate. Și cam atâta o să fie pentru astăzi. Am făcut 30 ceva de minute acum, hai că-i bombărou acest videoclip. O să venea și nu se lupta eu, cât am dat în ea să-l omorâtă. Oh. Cum e Shodan? Oh, pe ăsta-l bat. Vedeți, am câștigat. Ce bine. Plus 10 trofee. Încă să mă mai duc o dată și am luat și acelea tokenuri. Și mă bucur mult, mult de tot că putem să facem multe progrese din astea. Da, mâine o să mai fac un nou episod cu... O să vedeți voi. Da. Ceva. Și l-aș lua și nu l-aș lua. Da. Nu știu ce cu internetul ăsta. Am câștigat. Wow. Uitați acele 3 sucuri ce-aș vrea să le iau pe toate. Da. Vreau, am și făcut deja, ce mă bucur. Și am mai luat și... Stați să vedem ce am mai luat. Am luat un Big Box și va trebui 10 gemuri, doar că o să le facem alea mâine, da. Și cred că am luat QF. Da, da, uitați, am luat. Mâine o să facem cu bul, vedeți. Dar nu acum, da, sper să dați acolo un mare, mare like și să apăsați pe butonașul de abonează-te și să apăsați pe clopoțel ca de fiecare dată să vă apare o notificare când postez un videoclip. Și vă rog frumos, dacă doriți să vadă și prietenii voștri mai departe, să dați acolo un subscribe. Și așa că, pa, pa, pe mâine!